Dacă te-ai întors vreodată din vacanță cu 2-3 kg în plus și ai simțit că trebuie să începi de luni o cură drastică ca să le dai jos, ei bine, nu ești singura persoană. Este un mit pe care îl crede aproape toată lumea despre cum funcționează alimentația de slăbire în vacanță. Sunt Valentin Vasile, specialist în slăbire pentru femei ocupate, lucrez cu femei cu carieră solidă, responsabilități și stres mult, care vor să revină la o greutate de echilibru fără diete drastice, fără antrenamente epuizante, intense și fără să-și dea viața peste cap pentru asta. În videoul de astăzi o să-ți explic cum să te bucuri de vacanță fără să îți sabotezi rezultatele în obiectivul de slăbire. Vorbeam despre un mit des întâlnit, iar mitul ăsta se numește, ghilimele, totul sau nimic. Și este motivul pentru care an de an te întorci din concediu mai frustrată decât ai plecat, mai frustrată, mai supărată, chiar dacă te-ai distrat de minune. Și de ce se întâmplă asta? Ei bine, în videoul ăsta îți arăt exact ce se întâmplă în corpul tău în vacanță și de ce nu este vorba despre câte calorii ai mâncat într-un weekend sau într-o zi și ce trebuie să faci diferit ca să te întorci totuși din vacanță fără niciun fel de regret și fără să simți că trebuie să o iei de la zero ca de fiecare dată. Acum, nu o să spun că va trebui să mănânci doar salată în vacanță. O să spun ce să faci ca să te bucuri de mâncare și să rămâi totuși în control. Mitul, tot sau nimic, sună așa în capul tău. Ei bine, m-am dat peste cap deja la prima masă, deci nu mai are sens să continui și de ce sens are să mă mai abțin și în restul vacanței? Ai băut un cocktail la prânz și un desert la cină în prima zi. Gândul ăsta îți spune că oricum ziua a fost pierdută și de ce să nu mănânci până la urmă tot ce vrei. Și apoi vine a doua zi și vine a treia zi și te trezești în ultima zi de vacanță simțind că ai mâncat fără control. Timp de o săptămână întreagă. Acum, problema nu este cocktailul de la prima masă, nici măcar desertul de la cină. Problema este gândirea care transformă o singură abatere într-o săptămână întreagă de abateri. Și asta nu se întâmplă pentru că nu ai tu voință, ci se întâmplă pentru că ai senzația că atunci este singurul moment în care ți-e permis să te bucuri de toate aceste momente. După aceea te așteaptă iar restricții. Ce se întâmplă de fapt în corpul tău? Caloriile dintr-un singur weekend nu-ți distrug progresul. Corpul tău nu calculează deficitul caloric doar pe câteva zile izolate. Important este ce se întâmplă în medie, pe perioade mai lungi de timp. O masă mai bogată sau chiar o zi întreagă, mai relaxată, din punct de vedere alimentar, nu anulează lunile în care tu ai mâncat echilibrat. Însă ce îți anulează progresul, de fapt, este altceva. Faptul că stai toată ziua pe șezlong fără să te miști și, bineînțeles, excesul repetat, zi după zi, fără nicio limită, fără control. Deci nu cocktailul din prima zi te-a îngrășat. Te-a îngrășat faptul că după el ai renunțat complet la control pentru tot restul vacanței. Și aici, cumva, asta este diferența dintre o abatere și autosabotaj. Ce contează de fapt în vacanță sunt două lucruri care decid dacă te întorci din vacanță la fel, mai bine sau mai rău. Și niciunul din ele nu este cât de strict ai ținut dieta. Și primul este mișcarea, de zi cu zi. Mișcarea pe care tu o faci, plimbările pe faleză, scările pe care tu le urci, pe orașul pe care tu le explorezi pe jos. Mișcarea asta naturală arde de multe ori mai multe calorii decât o oră de antrenament la sală. Vacanța nu înseamnă automat sedentarism. Dacă alegi să te miști și să faci mișcare în fiecare zi. Al doilea este necesarul tău zilnic de calorii, pe perioada întregii vacanțe, nu pe fiecare masă în parte. Dacă, de exemplu, mănânci jurul necesarului tău în medie pe zile, nu te îngrași indiferent dacă o masă a fost mai grea și alta a fost mai ușoară. Asta înseamnă că nu trebuie să numeri fiecare calorie sau să refuzi orice masă de confort. Trebuie doar să iei decizii conștiente, masă cu masă, nu să intri pe pilot automat după prima abatere. Deci ce trebuie să faci concret ca să nu mai cazi în mitul totul sau nimic? Doar să înțelegi că 1. O masă de confort nu-ți strică tot progresul. Te dă înapoi doar dacă o transformi într-o zi întreagă sau într-o săptămână întreagă de mese de confort și de abateri fără absolut niciun fel de control, fără nicio limită. Vacanța nu este nici despre interdicții, nici despre lipsa de control. Este despre o linie de mijloc, în care să te bucuri de mâncare și să rămâi totuși în apropiere de bugetul tău caloric. Și de cele mai multe ori, dimensiunea porției este problema. Aici ajustează cantitățile, chiar dacă mănânci și mâncarea de confort. Bineînțeles că trebuie să controlezi porția. Mișcarea naturală. 2. Este mișcarea naturală. Pașii pe care tu îi faci, plimbările, explorarea, face parte din echilibrul tău, nu doar antrenamente, nu doar exerciții formale. Dacă ai și sală la hotel, fă o vizită, este ok. Chiar și 10 minute de exerciții cu greu te ajută.
Însă plimbarea ne ajută foarte mult. Progresul, de fapt, nu se măsoară în perfecțiune, se măsoară în consecvența pe care tu o ai. Pe perioade lungi de timp, bineînțeles, nu în câteva mese izolate sau în câteva zile izolate. Asta este exact ce predau eu în Metamorfit. Prin flexie, nutriție, nu interzic mesele de confort. Te învăț cum să le integrezi fără să-ți saboteze rezultatele. Și ca să vezi că funcționează, nu doar în teorie, am avut eu personal un weekend cu cocktail, burger, cu cartofi prăjiți, tiramisu chiar, fără să mă restricționez deloc la mesele de confort. Am ținut echilibru în restul zilei. Într-adevăr, am mers mult, m-am mișcat zilnic și rezultatul după acel weekend, pur și simplu, nu doar că nu m-am îngrășat, dar am avut cu 300 de grame mai puțin luni dimineață pe cântar când am urcat, față de vineri. Și nu pentru că am fost perfect în vreun fel, ci pentru că am rămas în control. Și nu am renunțat după prima masă de confort. Nu am zis gata, am ratat toată ziua pentru că am dat kicks la o masă. Și clientele mele aplică aceeași metodă. Menținerea după o lună de vacanță. De exemplu, pentru clienta mea est, minus 7 kg în total. Așa că data viitoare când pleci în vacanță și mănânci ceva ce nu era în plan, bineînțeles, nu e nevoie să arunci toată vacanța pe geam. Nu te-a făcut să deraiezi o masă. Te poate destabiliza doar gândul că de vreme ce ai mâncat o dată mai mult, nu mai are niciun rost să te controlezi absolut deloc. Ține minte, nu este despre perfecțiune, ci despre echilibru și despre mișcare. Și decizia, bineînțeles, decizii conștiente, masă cu masă, să conștientizezi ce mănânci. Și dacă te gândești, ok, dar am și o vacanță planificată în perioada asta, mai bine las procesul de slăbire după, e bine, nu are sens să amând din cauza asta. Tocmai pentru că ai pe cineva care te ghidează pas cu pas. Nu mai ești singur în fața acestor decizii în vacanță și nu mai trebuie să alegi între mă distrez sau îmi respect obiectivul. Ai un sistem simplu și suport din partea mea, iar vacanța nu mai este un risc pentru progresul tău. Este parte din progresul tău și ajungi să te simți mult mai liberă și mai puțin stresată decât ai merge pe cont propriu, bineînțeles. Dacă vrei suport personalizat să ajungi la obiectivul tău de slăbire fără restricții sau diete drastice, cu sisteme simple, care să nu-ți consume mult timp, aplică în programul meu Metamorfit. Pe linkul din descriere și haide să discutăm despre cum te pot ajuta.